Organizația non-guvernamentală Mare Nostrum a desfășurat weekendul trecut un târg dedicat Zilei Internaționale a Mării Negre. Târgul ludic a fost deschis la un mall din Constanța și s-a adresat instituțiilor de învățământ constanțene. Peste 120 de elevi și 40 de profesori au fost prezenți sâmbătă la eveniment, iar copiii au participat la jocuri și activități distractive educative care au vizat aspecte de mediu. Toate jocurile și activitățile au fost apreciate pentru noutate, dar și pentru caracterul lor informativ. Ne bucurăm că ne-am atins scopul acela de a-i implica pe elevi într-o acțiune menită să-i facă să conștientizeze mai bine problemele cu care se confruntă mediul înconjurător, a declarat Andreea Ionașcu, coordonator proiecte ONG Mare Nostrum. Ziua Internațională a Mării Negre este marcată pentru a crește gradul de conștientizare a autorităților locale și a cetățenilor cu privire la necesitatea imperativă a unui management durabil al zonei costiere românești, mai spun reprezentanții ONG Mare Nostrum.